tuturor! Astăzi vom face un video cu niște bug-uri și mai întâi o să facem ceva cu Crow. Luăm acest Crow, dați la 3 și uitați-vă. Ceva foarte care mie mi-a plăcut, care a fost satisfăcător. Faceți-vă ultimata. Toată. Până la sfârșit. Și am făcut ultimata. Da? De 3 ori așa. În botul ăsta. Pe urmă așa. Pam. Și vă veți urmări în vreo 3 minute, cam așa. Dar eu, dacă vreți să-l urmărâți în 10 minute cu asta. Așa urmăriți în 10 minute. Așa nici într-un minut nu trebuie să-l urmără. Secunde, așa. Vă voi arăta următorul bug. Ăsta nu a fost un bug, dar nu știu de ce am zis că sunt bug-ul cu Sandy. Faceți-vă ultima dată toată. Până la sfârșit nu vă opriți. Până nu vă opriți niciodată. Dați ultimata în buș. Să vedem dacă merge asta. Eu am încercat-o. Și data aici. Să așteptați până se stinge. Ultimata. Și veți fi invizibil. Dacă nu vă zac. Bun, bug-ul ăsta. Mulțumesc abonatorul care mi-a zis. Am uitat de like-uri. Dați un like dacă vreți să mai facem astfel de episoade. Ne ducem la Battlelog. Nu. Deci la Friendly Game. Nu, ce am dat? Scuze dacă am dat. Așa. Ne ducem la Friendly Game. Luăm o mapă. Luăm mapa asta de solo. Luați Piper. Unde e Piper? Piper. Eu am pe Piper. Luați-o. Puneți gadgetul. A doilea gadget. Luați-vă. Ems. Și dați repede select și play. Gata. Vom încerca să facem bug-ul. Nu știu dacă nu va merge. Uite, uitați-vă. Merge. Uite, așa dă normal, da? Dă normal așa. Și uitați-vă cum va da cu gadgetul al lui Piper. Asta e un nou bug. Am vă arăt. Nu știu dacă merge și cu superul. Sper că cu super. Bine. Nu știu dacă puteți face asta când aveți gadgetul și puteți să dați și pe solo showdown la fără friendly game. Amoia, vom încerca cu tic. Stați puțin.
luăm Piper, alegem gadgetul, pe urmă îl luăm. Nu se poate. Să vedem dacă ne s-a pus. Nu s-a pus. Mai încercăm o dată. Trebuie repede să faceți toate acestea. Luăm Piper. Punem gadgetul ăsta. Pe urmă îl punem pe tic. Facem asta. Gata. Ați văzut? Eu de fapt am poza cu Piper și trebuie să dați repede. Să vedem. Luăm un power. Așa. Vedeți? Ați văzut? O să încercăm cu toți brawler care am eu. Asta. Și vom încerca. Ce să așteptăm. Uite încolo. Ce zice? Să încercăm cu alt brawler? Cu Shelly. Cu Shelly, Brine. De ce am zis Brine? What the fuck? De dimineață m-am sculat și nu pot vorbi. Am dat play. Dar repede să faceți asta. Nu mai decât repede. Vă zic eu. Dați cu asta. N-am făcut-o. N-am făcut bug-ul. Trebuie încă o dată să-l fac. Bug Piper. Select aici. Gata. Acum vă zic eu că o să meargă. Vă zic eu. Sunt și eu și cu motonul meu, care îl cheamă Comi. Asta e poreclă, dar îl cheamă cu manioc. Dacă vreți să știți. Mamă, cum se duce! Se poate și pe Gale, dar am încercat pe contul alt cont. Se poate și pe Gale, contul meu mai mare. Se poate și pe Gale, mamă, dar nu pot să arăt contul, că e contul meu principal. Și e un cont care e ascuns. Nimeni nu trebuie să știe de dânsul, fiindcă e contul meu care mă joc. Eu mă joc. Dacă vă mai întâlnesc pe voi abonaților, apoi să vedem. Asta nu știu. Cu Frank, cum să faci noi cu Frank? Vedeți? N-a mai rămas. Ați văzut cu cine să mai încercăm? Ziceți acolo în comentarii și o să mai fac episoade de acest gen. La revedere! Pa, pa, vă pup!